copil foarte bun, pe care s-a pus o presiune foarte mare până în clasa 8-a, foarte mare, pe meditații, cu 3 meditatori. În momentul în care copilul a intrat la liceu, părinții s-au relaxat pentru că a intrat într-adevăr cu o notă foarte mare, printre primii. De acum poți să faci ce vrei pentru că ești responsabil. Cum a tradus el asta? În sfârșit am scăpat de acești 2 părinți cicălitori, fac ce vreau, adică mă duc la școală când am chef, la ce ore îmi place să stau, unde s-a ajuns. La final de clasa a 9-a, acest copil era plimbat la psihiatru, pentru că era deja în insomnie și cu tratamente de la psihiatru, la psihoterapeut, nutriționist, pentru că ajunsese în prag de obezitate într-un an de zile, dar spre final de clasa a 10-a s-a îndrăgostit. Și fata din clasa în care era și el i-a spus, uitându-se în ochi și sinceră fiind, că ea nu iese cu prostul clasei în oraș. Acela a fost momentul în care eu de aici văd partea pozitivă, în care s-a ambiționat și a întrebat-o, dar dacă nu o să mai fiu prostul clasei, ești cu mine în oraș, pentru că îi plăcea atât de mult. Și ea a spus așa, într-o glumă, da, bineînțeles, considerând că din prostul clasei nu se iasă geniul clasei. Atâta ambiție a avut să o cunoască și să o cucerească și să-l accepte acea fată, încât el a ajuns în clasa 11-a olimpic la nivel național. Olimpic, deci nu prostul clasei, olimpic la nivel național, la 2 materii. Nu a mai avut nicio insomnie, n-a mai avut niciun tratament de la psihiatru și astfel a putut să aibă o relație frumoasă.